Bună, dragi prieteni, sunt astrolog Angela Papaani și astăzi vreau să vorbesc despre planeta Mercur, planeta gândirii și a comunicării, a comerțului și a transporturilor, o planetă importantă personală din astrologie, care va intra în mers apare în retrograd în zodia Fecioare între 23 august și 15 septembrie. Mercur retrograd ne oferă șansa de a recunoaște, de a înțelege și de a repara greșeli din trecut. În Fecioară ne ajută să înțelegem faptul că suntem prea critici cu ceilalți, dar și cu noi înșine. Mercur retrograd în Fecioară. În această perioadă este indicat să nu achiziționăm gadgeturi noi, deoarece ele se pot defecta, putem avea probleme cu ele, nu încheiem contracte noi și nici contracte de vânzare-cumpărare, decât dacă ele au fost deja stabilite înainte de data de 23 august. Este bine să fim atenți la modul cum comunicăm, deoarece persoana din fața noastră poate să spună ceva, iar noi să înțelegem altceva. Iar de aici nu mai este decât un pas până la conflict. Va trebui să fim foarte atenți la comunicare. De asemenea, eu am postat pe pagina mea Destinul și Astrologia o filmare mai lungă cu influențe pentru fiecare zodie. Vă aștept cu drag pe pagina mea.